Salutare și bun găsit nou episod pe acest canal, numele este Dacrot și astăzi continuăm aici în forță cu Sons of the Forest. După cum puteți observa, am găsit o fetișcană aici, un mutant, uitați câte picioare are, bă, cum aleargă. Bă, stai și tu aici? Mi se pare că ea este Virginia, cea care este dispărută. Aleargă pe aici, da, o să lăsăm în pace momentan. Dacă vă place, ne-ați acolo de like, subscribe și vom continua cu seria asta până o terminăm. Din ce știm, este un joc destul de scurt, adică nu e lansat full, ceea ce ne ajută să-l terminăm cât de posibil, cât de repede posibil. Hai să mâncăm dacă s-a făcut peștele. A mea 100, n-are treabă. Văd că s-a făcut pește, dar nu pot mânca. Deci s-a întâmplat ceva ciudat. Hai să prindem alt pește. Asta e să-i dăm lui task-ul să prindă pești. El bea apă. Bine. Get fish and give to me and give to me. Foarte bine. Ok. Ia să vedem. Că văd că hangarul meu e la pământ. Deci sunt în danger de hangar. Am făcut aici. O puteți să vă niște geamuri, gemulețe. Aici ușa trebuie să vină. Și momentan o să fie bine cu casa, o să fie bine. După cum vedeți, harta ne indică că prin zona asta, uite o peșteră, ne indică că este o peșteră acolo. Și vreau să explorăm în episodul de astăzi, chiar asta vreau să facem și poate mai extindem puțin din casă, că arată destul de bine. Cred că o să revenim după ce mâncăm. Ok, am revenit aici cu peștele pe foc, trebuie să se facă și între timp vom calcula cât metru. Vedeți, aici trebuie să punem încă unul, după cum am spus. O să punem aici și o să extindem puțin. Să facem ca lumea. Ăsta încă nu cred că s-a frăjit, dar mâncăm așa, măcar să fie acolo mâncare gustoasă. Hai că ne-am dat ceva hunger. Omul meu se chinuie să prindă peștele. Stai că te învăț eu, tată. What? Cum se prinde? Dacă și vă peștele, uite-l. Ata-i fac ca pește. L-am ciopărțit cu toporul. A few moments later. Și a mea a găsit încă un pește. Hai, dropează-l aici. El e și a metri față de mine, cred că am coronavirus ceva. Dar peștele ăsta, asta nu înțeleg. Trebuie să stea destul de mult să se prăjească, asta nu înțeleg. Ia asta să mai punem niște pești. Îi aruncăm aici pe toți. Cât ne trebuie și a mea încă prinde pești, n-ai ce treabă. Și fetișcana aia nu știu unde s-a dus. Habar nu am, dacă dați-mi sfatul dacă e utilă sau de ceva, pentru că nu prea le am, trebuie să continui cu jocul. Aici aș mai face o intrare, dar nu prea se merită, că este deja aici. Peștele a picat. Ia, ăsta e prăjit. Aha, s-a prăjit peștele. Deci putem mânca ca lumea. Mai mâncăm unul după asta. Hai să bem și o gură de izvor. Un pic de apă rece. Și acolo văd la forță, nu știu ce înseamnă. E scăzută. Trebuie să mâncăm sau ce? Ok, avem fish collected. Putem să-l mâncăm. Deci ăsta e rău și ăsta e ok. Ok. Avem aici ceas? Da, avem un ceas. Sau ce este? Cred că mai avem un pește aici, nu contează. Măi, Gigel, stai un pic, nu mai gata. Fii atent. Ata, ți-ai îndeplinit scopul. Build, stay, build... cred că o să să continue. Dar de fapt stai să continue. Nu știu dacă pot da, ok. Take a brick, clear. Take item, follow me, get. Fă că nu prea... Lasă să iei mâncarea, să iei masa. Ia de aici, bă. A, uite că nu o vezi bine. Eu zic că între timp să mergem să explorăm de acum. Mergem cu GPS-ul nostru secret. Și ne depărtăm puțin de zonă. Asta e casa, o să rămână pe alt episod sau eventual în episodul ăsta să-l prelungim puțin. Și hai să-i dăm. Valea asta nu prea putem să o coborâm lejer, deci nu știu cum o să o urcăm. Deci ar putea să nu mai urcăm lejer, văd că avem 4x4. Oh shit, aici e periculos, dacă am picat ne-am dus.
Și n-am idee pe unde trebuie să termin jocul. Deci dacă știți voi, nu uitați acolo să lăsați în comentarii. Că, na, vreau să știu și eu cum termin jocul, pentru că, na. Dacă nu aflu eu. Habar nu am, dar aflu. Nu se știe. Încă o pânză de pe aia, gen. Dar cum ne îndepărtăm de baionul ăsta? Pentru că avem nevoie de resurse și poate găsim în peștera asta ceva util. Ceva chiar destul de esențial și de util. Și stamina se încarcă destul de repede față de anteriorul joc. Dar peștera nu e destul de departe, deci cobor direct și poți... cred că asta dau damage sau trăvitoare. Mai avem de mers. Mama, ce faină în pădurea asta. Hai că s-a încărcat și jocul dacă e. E faină în pădurea asta, dar tot biomul ăla de zăpadă rămâne GG. Pentru că chiar e fain și ăla. Hai să vedem ce ne așteptăm în peșteră. Chiar sunt foarte curios ce ne așteptăm în peșteră. N-am fost niciodată. Asta e prima oară. Cu voi aici, primul moment. Prima intrare și cred că și prima și ultima, pentru că să vedem cât de frumos se prezintă peștera, că dacă sunt mulți canibali, no, prea mea chef să mergem. Hai să vedem. Mamă, dar ce e pe aici, mă? Râu. Asta cred că e peștera, nu? What? Nu e aici. Ce topitoc sunt. Hai. Face și parcur, ești nebun. Aici e râu. Aici cred că trebuie să fie peștera. Uite o căprioară. Stai! Fuge căprioara, nu pot să o atac. Fuge căprioara oricum. Căprioara asta îmi dă joke. Deci peștera aici se află. Oricum avem GPS-ul și pe mapă, doar că am vrut să văd în mare. Stai! Hai că o omor! Pe celălalt joc stătea când îi dădeai hit. Acum cam greu, nu știu ce să zic. Ce e aici, bă? What? Oameni capturați. Praștie. Am găsit slingshot. What? Slingshot. Oh. Deci cum pot suta? Easy. Să iau și piatra. Deci ne-am făcut cu un slingshot și ce mai este? Și o sfoară și o frânghie. Frânghia nu știu ce poți face. Ce poți crafta? Repair tool. Trebuie să facem și o suliță, crafting bow. Două. Ne trebuie... Hai că facem un arc. Unde sunt bețele? Că nu mai țin minte. Aici sunt bețele, deci una, două. Asta. Avem arc, băieți. Ia cum îl craftează, mă, ești nebun. Numai că nu știu cum să faci săgețile. Săgețile, doamnele săgeți. Hai să vedem. Dăm un pic să vedem. Poate torch, leaf armor, nah. Ca pe jocul anterior cu leaf armor nu exista, deci jocul ăsta chiar e tare. Și avem și bani, am îmbogățit. Ia. Dar nu știu dacă dă damage ceva. Cât dă porcăriuța asta de slingshot? Unde? Aici nu. Aici sunt armele, cred. Asta ce? Asta sunt niște casete sau printed design. What? Acest slingshot? Astea sunt am și grenăzi. Add items. What? Unde e slingshot-ul? Ori sunt ochior, ori nu văd. Cât e asta, bă? Tactical jacket. În fine, habar nu am, oricum am în inventar, dar avem și încă un cloth. Hai să explorăm, băieți. Aici trebuie să dăm cu toporișca. Să distrugem aceste lemne. Așa. Și hai să intrăm. Să vedem cum se prezintă. Clasic, un pic de lag pentru că nu se încarcă. Și trebuie să intrăm. Bine, și avem și lighter-ul? Pe mov, așa, pe mov. Ia mă, ce e aici, mă? Poți să o stingi dacă vrei. Nu, mersi, lasă așa că avem nevoie de lumină. Nu știu exact cum sunt peștele, pentru că, vai de capul meu, nici nu le-am explorat până acum. Dar sunt curios. Și de aici, cred că m-am blocat, sau? Nu, am încercat să aici, că nu. Nu știu, cred că m-am blocat, pentru că nu pot continua, sau? Salut! Two thousand years later. Da, după sute de mii de încercări,
Mi-am dat seama că aici cred că trebuie un zeppelin și nu am așa ceva, deci hai înapoi, mai găsim poate o peșteră. Aici nu avem nici semnal. Da. Hai să ieșim din peșteră. Da, deci săream ca un retardat, nu am găsit nimic și așa că ieșim de aici. Nu mersi, nu trebuie. Hai să explorăm și altă peșteră, încă una vis-a-vis. Aici aproape. Hai să vedem ce e de capul ei. Dacă iarăși cu zepeline și cu porcării dintre astea, e clar. Deci aici a fost aceasta. Trebuie să ne îndepărtăm puțin de casă. Deci casa e acolo, nu? Pe munte. Opa, dacă îl văd pe Kevin, cred. Clevin. Ok, dragul nostru concetățean. Pe numele său mare Gigel. Cum îl știți. Hai să vedem, bă, deci peisajul chiar e fabulos. Ia să vedem, încercăm și noi un hit, dar nu știu dacă n-avem săgeți, asta e faza. Degeaba încerc. Na, trage în gol omul. Chiar, nu știu cum să fac săgețile, frate. Era cu pene și... Ata știu, pene. Hai să facem o torță măcar. Ok, am făcut și o torță. O, poate ne trebuie ăștia cândva. Cred că ne trebuie ceva pene, ca în jocul anterior, oare? Nu știu, nu sunt sigur. Mamă, dar avem ceva de mers la următoarea peșteră, deci mapa e imensă, nu știu ce să zic. Deci, na, revenim când ajungem acolo. Ok, deci la jumatea drumului am dat de niște indivizi suspecți. Oh shit, oh shit, ce sunt ăștia, bă? What? A, mi-au încă atacă, dacă e. Îi dau la ăsta, cred că-l omor. L-am omorât. Ieși piei. Gata, l-am omorât pe om. Hai că e om ăsta, e canibal. Lasă-l, lasă-l. Ăsta e ce ești, bă, maimuță? Câți, bă? Câți-s, bă, de ăștia? Ăștia sunt periculoși. A, acum fugi. Na, trebuie să iau niște medicamente, pentru că mor aici. Hai, lasă animația. Că murim. Bă, ce retardietăm. Retardietăm de canibali. Și ăștia zici că sunt niște maimuțe de alea tâmpite. Cu 0 IQ. Le iau pe minus. What? What? Aici trăiesc ăștia? Hai că vă cuceresc eu pe voi. Acum vă cuceresc. Fii atent. Că eu mor pe ăștia. E ca și cum intră peste ei aici. Fii atent. O să fac eu un imperiu din voi. Și o să-mi fiți sclavi. Pentru tot restul vieții. Chiar dacă sunteți proști, nu știți să vorbiți, dar totuși vă învăț eu. Oh, am găsit încă un pic de rope, încă rope. Bă, câte rope-uri, bă, bine. Stăm bine. No, pietre de astea nu știu. Nu știu câte... Oh, shit. Oh, shit. Repede, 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 repede. Mor. Stai că mor. Mor, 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 fugi. Dacă murim, suntem... O să fim morți, deci... 100%. Ce te-ți bă, tâmpitule, stai un pic. Facem un act de violență. Oh, ce-am găsit aici. Oh, ce-am găsit aici. Facem un act de violență. Tu ce ești, bă, ești un om? Mi se pare mie sau ești un om mai prost, așa? Nu, mă întrebați, dau la nimereală. Ca să nu... Ce am luat, mă? Am luat picior? Am luat picior de om? Wow, mâncăm și noi un picior de om, ce ziceți? Hai să mâncăm. Și așa văd că trebuie să... Mamă, cu mănâncă... De unde are omul ăsta lingură? Nu știu. Nu poți crafta nimica cu lingura aia? Da, crezi că vii tu acum? Să crezi tu, ciuciu. Hai să ne întoarcem la peșteră, că stăți retardețen. Toți retardați de pe planetă. Toporul e vai de capul lui. Mai avem și un pic de viață. Dar de ce oare nu se regenerează viața? Asta nu înțeleg. Dacă dai un nu se mai regenerează viața. Eu asta nu pot să înțeleg. Așteptăm să se regenereze. Mergem și noi încet. Mamă, da, mult mai e de mers la peștera asta, bă. Să-mi trag palme ce era să cad. Oh. Era să cad aici. Nu mă întrebați cum, dar era să cad. Deci chiar e îndepărtată zona. M-am îndepărtat puțin de casă. Deci care era asta? Asta e, nu? Aia e acolo, asta e.
Hai să vedem, iar ne dă apă? Sau asta e destul de bun? Hai să bem și apă. Dacă putem. Trebuie să bem apă. Mamă, ce m-am speriat, a crezut că e un animal sau ceva. Nu, putem să bem apă, dar din anumite unghiuri, ok. Bă, deci tare jocul, noi ce să facem, dar poate îl terminăm și noi în câteva episoade. Pentru că de-abia aștept să apară full jocul, dar mai durează până bagă ăștia update-uri. Deci, nu știu câte bețe poți staca, habar nu am. Eu încerc acum să văd. Stick collected. Deci s-ar putea să... Gata. Aha, ia să vedem câte am. Tot 10 oare? 20, ok, deci cu încă 10 mai multe ca în primul joc. Hai că poate mai lutăm ceva de aici. Baterii, bine. Am găsit baterii. Ce mai putem găsi aici? Pietre, nu îmi trebuie așa mult. Hai că am avut și... loot dacă e. Am găsit flares. Bine. Hai să vedem și aici. Astea cred că sunt explozibile, dacă nu mă înșel. C4, nu? Și sunt explozibile, să nu înțeleg. Unul destul de bunișor, așa, pentru expediția asta. Vreau să găsim ceva oare. Revenim pentru că stau prea mult, nu știu ce să zic. Ok, am ajuns aici și am găsit ceva. Stun baton, ok, deci am găsit un stun baton. Cred că e ăla de polițiști, nu? Care îți dă, mamă, e de ăsta șmeche. Ce animație, what the... Uite cum face. E de ăsta puternic, ia fi atent. Ăsta cred că e cu baterii. Cum făcea, ce animație șmecheră. Și l-am găsit întâmplător aici. Și hai să vedem. Poate mai găsim niște lucruri. Ia! Că îi dăm dacă e. Hai că moare căprioara dacă e. Hai că moare. Stai, nu te mișca. Aici e primul... Aici e spawn point-ul. Deci e primul spawn point când te... Restul cu elicopterul, primul... Înțelegeți voi? Aici e în primul loc. Deci cunosc deja zona. Și hai să vedem peștera asta de care tot spunem noi, dar nu mergem. Hai să închidem și mobilul. Nu știu cât e de OP acesta pe lângă topor. Bă, toporul e mai bun, nu știu ce să zic. Cred că toporul e mai bun, nu știu ce. Da. Hai că am ajuns la... Opa, ce e aici? Am ajuns la peșteră. Sper să aibă un loot destul de bun, nu știu ce să zic acum. Sunt cam nedumerit, dar mergem. Hai să mai luăm și să consumăm și un energy de asta. Mamă, cum îl mănâncă, cum îl desface, zici că e din hârtie făcut. Gata, hai să intrăm, băieți. Acum sunt tare curios. Să văd ce e de capul peșterei. Deja văd că suntem destul de bine aici. Avem și niște mâncărică. Ce mai avem pe aici? Un ceas, 2 ceasuri. Niște boarfe. Ok. Asta ce? Lanterna aia. Ok, hai să mergem în continuare. Da, eu zic că se merită să explorăm pentru că, găsești loot bun, depinde acum de zonă. Putem să luăm și de astea, să putem crafta club, nu? Dacă zic bine, fiți atenți acum. Dar ce mai trebuie? Sfoară, cred. Deci am și încă o sfoară. Gata, avem club-ul. Mamă, cum îl dă peste cap. Cred că club-ul e mai OP. Nici club-ul nu e chiar atât de OP, dar e rapid, sau? Nici acesta nu e chiar rapid, dar să-l avem aici. Hai că ne-am blocat dacă e. Avem și oase? Ok, văd cu oasele putem face bone armor. Habar nu am de unde până unde, dar... Avem 4 oase, deci hai să încercăm. Rope. Bam și rope. Bă, nu știu dacă se merită. Hai să vedem. Și tu asta zici că e armură. Și unde e poziționată? Cred că am echipat-o. Nu se știe dacă am echipat-o, da sau nu, dar... Aici e praștea, ce prost sunt. Aici cred că sunt armele.
Aici e. Ia să vedem. Avem puțin armură, dar nu e cea mai strălucită. Avem și un picior. Hai că stăm bine. O, uite-l pe a meu. Oh, shit, ce e aici? Oh, shit. Fugi un pic, fugi, că și așa e periculos. E periculos. Stai că nu m-am potrivit bine aici, stai un pic. Că vin ăștia pe mine. Vin ăștia pe mine. Dă-te bă de aici. Spamez click-ul ăsta să-și că-s disperietă. Gata. Oh, putem lua un cuțit? Ah, putem să-l jupuim. Și luăm pe alea. Creepy armor. Oh, dar creepy armor se făcea greu în... Se făcea greu în The Forest 1. Hai că dau și damage dacă e. A, tai. Ți-ai meritat soarta. Da, după cum puteți observa, am cam murit, nu știu ce să zic. Și acum nu știu unde sunt. Și ce e ăsta, bă? Hai că mi-au și damage. Fai, ce să asta, bă? Deci e enervantă foarte tare armura. Asta ce e? Creep armor? Sau ce? What? Unde era armura aia? Aici. Acum avem puțin armură, dar... Poate l omorâm pe ăsta. Ah, mi se pare că... Suntem bine, nu? Suntem pe aici? What? Că suntem bine. Ce e asta? E-mail. Da, nu-mi trebuie. Na, nu mersi. Dar de ce nu selectează deja toporul? Dar unde m-am dus, frate? What? Aici am fost? Nu cred că am fost. No, asta e peștere. Că ar trebui să... Oh, avem crucea. Cred că avem crucea. Uitați-o. Și asta... Dacă le arăți, parcă... Fug sau nu știu, abar nu am. Nu mai țin minte. Ia. Da, hai că fug dacă e. Cum mă, din două hituri te scrapă armura? What? Ce ești așa de... Oh, uite-o. Hai, dă-te de aici, bă, că mă enervezi. Să ce ești tu, că pe episod aici se vede... Se vede toate porcăriile, ok. Are că am luat iară unul de asta. Nu știu ce cu armura asta, dar e cam ciudată. Ok. Pentru că e chiar foarte ciudată. Aici cred că am murit. Sau? Bă, nici eu nu mi-țin minte. Bă, că vin ăștia peste mine. Uitați. Uitați câte hituri și îți se duc armura. Nu știu ce naiba. Da. Hai că mai jucăm. Lasă că îi rezolvă pe băjeți. Sau pe fetițe și ce naiba. Băgăm cuțitul. Aici la fel trebuie să lutăm asta. Nu știu ce armură e asta, frate, că... E cam expirat, adică dă două hituri și mori. Ți-a luat armura. Hai că am avut și... Hai că am și mers dacă e... Aici să vedem, dar nu mi se pare ceva cunoscut aici și nu cred că am mers deloc, sau? Ba, s-ar putea să... Da, aici am fost, mă, nu? Nu pe aici am venit? Sau sunt eu prost? Da, pe aici am venit, frate. Dar n-am explorat în în complezitate. Nu știu, habar n-am ce se mai poate ascunde prin peștera asta. Nu știu. Aici cred că am venit. Na, cam atât avem peștera asta. Hai să ieșim, să semnăm asta pe noi. Oare putem crafta ceva? Nu. Deci asta e basic creep armor-ul. 1, 2, 3. Hai că avem mai multe acum, poate nu o să mai fim atât de vulnerabili, sper. Hai că am și mers. Cred că o să ne reîntoarcem acasă, pentru că ne-am făcut destul... Am făcut puține iteme, rost de niște iteme, dar chiar dacă nu sunt multe. Canned food, ok. Hai să mergem. O să revenim noi acasă. Ok, am revenit aici acasă. Suntem cam însetați, o să lăsăm acest mobil.
Atunci s-a făcut și seară și ar trebui să ne culcăm. Ne-am culcat, așa că cred că o să încheiem și noi acest episod aici. Sper că v-a plăcut, ne-am distrat, a fost funny. Ne auzim data viitoare cu voi de crot. Salutare, salutare!